Ce fac domnișoarele? Te-ai trezit, cafeaua e făcută, micul dejun bio am înțeles că ajută la siluetă și te țin la dietă. Eu îți gătesc de Masterchef cea mai tare rețetă. Și-ți pregătesc și hainele, eu, și îți aduc și cheile, eu. Și o să-ți arăt, baby, că mă dori toate femeile. Cu așa aptitudine, plin de certitudine, îmi vine să întreb cu atitudine: ce te-ar deranja, domnișoara mea, să fim colegi de cameră, apropie-te de moi? Ce te-ar deranja, domnișoara mea, să fim colegi de cameră până nu ne trece vremea? Să fim colegi de cameră, apropie-te de moi. Să fim colegi de cameră până nu ne trece vremea. What's up, ladies? Hey, je m'appelle Camara. Ajuns seara acasă, eu te aștept cu cina. Ar fi invidioasă până și vecina. Și-ți fac cadou un set de chei, să întrebe toate fetele oare ziua ei. Și-ți pregătesc și hainele, eu, și îți aduc și cheile, eu. Și o să-ți arăt, baby, că mă dori toate femeile. Cu așa aptitudine, plin de certitudine, îmi vine să întreb cu atitudine: Ce te-ar deranja, domnișoara mea, să fim colegi de cameră, apropie-te de moi? Ce te-ar deranja, domnișoara mea, să fim colegi de cameră până nu ne trece vremea? Să fim colegi de cameră, apropie-te de moi. Să fim colegi de cameră până nu ne trece vremea. Ce te-ar deranja, domnișoara mea, să fim colegi de cameră, apropie-te de moi? Ce te-ar deranja, domnișoara mea, să fim colegi de cameră până nu ne trece vremea? În exclusivitate pe www.radiofly.ws. Vrei să descarci gratis cele mai noi filme, cea mai nouă muzică? Nimic mai simplu. Intră pe www.radiofly.ws. Hey, yo. Ce fac domnișoarele? Te-ai trezit, cafeaua e făcută, micul dejun bio am înțeles că ajută la siluetă și te țin la dietă. Eu îți gătesc de Masterchef cea mai tare rețetă. Și-ți pregătesc și hainele, eu, și îți aduc și cheile, eu. Și o să-ți arăt, baby, că mă dori toate femeile. Cu așa aptitudine, plin de certitudine, îmi vine să întreb cu atitudine: Ce te-ar deranja,